Acest joc horror durează aproximativ un minut, așa că va fi un videoclip foarte scurt. Ok, jocul se numește The Last Bus, adică ultimul bus și cred că trebuie să așteptăm să vină busul. Mă aud o muscă, ce se întâmplă aici? Ok, zice că vine în 3 minute, dar jocul durează un minut. Aud ceva pași, mamă. Salut, domnișor. Da, doar o persoană care așteaptă busul așa la 3 dimineața sau cât e ceasul. Salut, stimate domn, o să te las să fie acolo. Bun, ceau. Ne întreabă ăsta că ce facem așa de târziu. Domnule, eu vreau să vină busul. Pleacă de aici. Frate, stau cu un dubios la 3 dimineața și aștept busul. E groaznic. Uite, zice că are bere cu el. Ok, am opțiunea de a bea bere cu el. N-am să beau bere cu el, mai bine nu. Știi ceva? Am să beau berea, hai să vedem ce se întâmplă. Zice că am dispărut și corpul meu n-a mai fost găsit niciodată.